perioada 18 iunie-6 iulie 2025, Galeria Cuhnia Centrului de Cultură Palatele Brâncovenești de la Porțile Bucureștiului a găzduit expoziția de artă plastică Ars Poetica, semnată de artiștii Gabriela Aniței, Bogdana Contraș, Bianca Ioniță și Eugen Pană. Expoziția pare să pună în scenă celebra frază horațiană din Ars Poetica, versul 361, Ut pictura poesis. Artiștii Gabriela Aniței, Bogdana Contraș, Bianca Ioniță, Eugen Pană ne-au propus, deci, un experiment, o formă de transcriere a metaforei în culori și semne, un fel de ekphrasis răsturnat. În Ars Poetica, nu cuvântul este cel care descrie opera de artă, ci într-un demers reversibil, opera de artă este pusă ea însăși să vorbească despre cuvânt. Se nasc astfel spații bizare, orașe, ape, păduri, labirinturi, dar și egrete, scoici, flori sau iriși, personaje ce sfidează gravitația, se răstoarnă în aer, își dizolvă marginile, se transformă în labirint. Sub efectul metaforei, toate obiectele se convertesc. Formele capătă o nouă sintaxă. Timpul e măsurat de un ceas obtuz, având consistența unei stele mecanice. Din când în când, reprezentarea e săgetată de o formă abstractă ce deconstruiește mecanismele de tip mimetic pentru a deschide spațiul plastic meditației. Construită în vecinătatea poeziei, expoziția Ars Poetica schimbă statutul semnului plastic. Lucrările nu au însă statut de ilustrație. Ilustrația este un derivat. Aici însă textul și semnul plastic joacă sensurile întâlnirii, ale unei contiguități fascinante, în care scrierea devine ea însăși imagine, iar culoarea parte dintr-o morfologie versificată. Expoziția Ars Poetica este o invitație în registrul unui al treilea gen. Gabriela Aniței, Bogdana Contraș, Bianca Ioniță, Eugen Pană ne propun universuri posibile în care poezia funcționează deictic, făcând vizibil ceea ce plastica lasă ascuns, în timp ce pictura sau vitraliul, căutându-și punctul de fugă în cuvânt, împing imaginea în spațiul abstract al discursului liric.
Thank you.